Sărătuna, doamna profesoară, pentru proiectul la programare. Eu am ales instrucțiunile for, cu ajutorul care am făcut un program de mulțire, și instrucțiunea perechea do while, cu ajutorul căreia am realizat un program de împărțire. Iată, am încărcat aici programul de înmulțire. El realizează operația de înmulțire cu variabila i până la valoarea 10. Dacă introducem 66, îmi face operația. Așadar, liniile de cod sunt următoarele. Include IOStream. Aceasta este o librărie standard de intrare-ieșire în C++. Putem spune că este un preprocesor care include biblioteca input-output stream în program. Este necesară pentru realizarea operațiilor de intrare-ieșire. Următoarea linie, using namespace standard std, este o declarație. De obicei este utilizată pentru a prefixa elementele din biblioteca standard, sau putem spune că o folosim pentru a evita scrierea std 2.2 înainte de cout, cin și endline. Bun. Următoarea linie, a patra, int main. Aceasta este funcția principală a programului, unde începe efectiv execuția sa. În cazul nostru la mulțire avem așadar int număr, avem variabila pe care o introducem de număr de tip întreg, variabila număr. În cazul nostru am introdus 77, 55, 66. În momentul în care rulăm programul, apare cout. Aceasta este o instrucțiune de ieșire care afișează mesajul introdu un număr. Linia următoare, cin, este o instrucțiune de intrare pentru care așteaptă să introducem la tastatură numărul respectiv și o stochează în variabila număr. Am introdus 99, a stocat-o și face calculul. For int i egal 1, i mai mic sau egal cu 10, i++, acesta este un ciclu, este instrucțiunea for, un ciclu. Variabila este i, se inițializează cu valoarea 1 și crește, incrementat i++ la fiecare iterație cu câte unitate până ajunge la valoarea 10. Iată, de la 1 până la 10. Bun. Se afișează pe consolă cout numărul pe care l-am introdus, deci variabila număr, înmulțită cu variabila i, care am spus că ia valori de la 1 până la 10, și se afișează produsul. Cam aceasta. Return 0. Avem aici punctul de terminare a funcției main și închidem acolo, dacă asta înseamnă că se închide funcția main principală. Aici se deschide, aici se închide. Return 0 înseamnă că programul a rulat cu succes. În cazul, să ne mutăm repede la împărțire, să încărcăm funcția do while. Am făcut împărțire. Avem aici. Să-l copiem în program. În replit, mai puțin, paste. În cazul împărțirii, să o rulăm un pic. Da, introduceți numărătorul, zicem 77, mai puțin, să introduc. Introducem numitorul, 4, se afișează rezultatul împărțirii, este 19,2, să-l mai rulăm o dată și pentru mesajul de eroare. În cazul împărțirii, pentru că numitorul nu poate fi 0, să introducem numitorul 0, să se afișeze rezultatul să se afișeze mesajul de eroare. Da, aici avem la fel, include IOStream, am zis că este librăria standard de intrare-ieșire în C++, using namespace std, este declarația.
Folosim acest lucru pentru a evita scrierea std două puncte înainte de cout, sin sau end line. Bun. Avem funcția principală int main, avem 3 variabile de tip double, adică numere reale. Variabila numărător, numitor și rezultat. Avem funcția do while, avem instrucțiunile do while. Cu cout introduceți numărătorul, introduceți numitorul. Deci instrucțiunile de ieșire la consolă introduceți numărătorul, numitorul. Cin, când introduce numărătorul, introduce numitorul. Dacă se verifică condiția if numitorul e 0, apare mesajul de eroare și spune numitorul nu poate fi 0, încercați din nou. Dacă numitorul e 0, se repetă ciclul. La final se face calculul, rezultatul este variabila rezultat aici. Variabila rezultat aici. Deci câtul este variabila numărător împărțită la variabila numitor și se afișează cout, rezultatul împărțirii este. Și evident încheierea cu succes a funcției main prin return 0 și închidem acolo, da. Vă mulțumesc, doamna profesoră, m-am întins un pic mai mult. Sărut mâna, o zi bună!